sticlă de Dom Perignon și 2 de Moe. Moe, vrei să fie din Francia sau de la Budurească? Din Francia, că e mai franțuzesc. Ulala, dar tu ai stat mult timp în Franța, deci știi așa de bine zonele, a? Nu, e nativ. Adică așa m-am născut eu. Nu vrei să dau și niște vin de panciu? Că merge bine cu Moe. Panciu. Panciu e în Africa de Sud? Nu, e tot în lumea nouă, dar e în America de Sud. În Argentina, mai precis. Panciu Argentina. Ok. Adu și 2 roabe de vin de panciu. Ce culoare să-ți dau la roabe? Cam clasic, pe tablă zincată, sau am ceva mai nou pe rose gold, care s-a Îți urit? bagi joc de mine? Evident că gold, e premium. Și dacă ai și cu diamante mici pe ea, ar fi perfect. Foarte bună alegere. Ai stil. Auzi? Adu și 1 litru de țuică. Mă stric la burtă de la Moe. Țuica vrei să fie de prună sau tot franțuzească? Asta e o glumă. Toată lumea știe că pruna românească e mult mai bună decât țuica franțuzească. Eu devii să ne babă în burmă. Ui, madame. Și să nu crezi că poți să mă păcălești. Am studii. Tocmai mi-am amintit că Francia nu e în Franța. E în Champagne. Îmi cer scuze, eu nu prea am studii și nu știu geografie. Je suis désolé. Decât să te dai la mine în portugheză. Mai bine te duci și aduci moieu, țuica și roabele, că mă grăbesc. Sunt așteptată la ambasada Franței. Păi nu facem noi?